Înghețata pe care o cumperi în fiecare vară nu este ceea ce crezi. Testele recente au dezvăluit că peste 60% din mărcile de înghețată din supermarketurile românești conțin aditivi îndoielnici, grăsimi vegetale ieftine în loc de smântână adevărată și zahăr în cantități alarmante. Milioane de familii plătesc pentru desert ceea ce industria numește înghețată, dar laboratoarele numesc produs lactat congelat. Asociația pentru Protecția Consumatorilor și Autoritatea Națională Sanitară Veterinară au testat zeci de mărci în ultimii 2 ani, am analizat fiecare raport pentru a dezvălui 10 mărci pe care ar trebui să le eviți și 2 care merită încrederea ta. La final îți voi arăta cum să recunoști înghețata falsă, pentru că diferența poate costa sănătății tale mult mai mult decât prețul de pe etichetă. Numărul 1. Arctic. Arctic domină piața românească de decenii. Brandul promite tradiție și calitate, dar realitatea este diferită. În testele efectuate de Protecția Consumatorilor în 2024, Arctic Classic a conținut doar 3% grăsime din lapte, restul fiind grăsimi vegetale hidrogenate. Aceste grăsimi trans cresc colesterolul rău și afectează sistemul cardiovascular. Pe etichetă scrie înghețată cu lapte, dar compuși vegetali înlocuiesc smântâna autentică. Arctic folosește ulei de palmier rafinat și emulgatori sintetici pentru a imita textura cremei. Rezultatul este un produs care arată ca înghețată, dar nu oferă nutriția lactată pe care o aștepți. La 12 lei pe litru, Arctic Standard este scump pentru ceea ce primești de fapt. Conținutul de zahăr atinge 24 de grame la 100 de grame, aproape 5 lingurițe într-o porție medie. Copiii tăi consumă mai mult zahăr decât calciu. Numărul 2. Alpin. Alpin se poziționează ca marcă premium cu imagini montane pe ambalaj. Testele de laborator spun altceva. Analiza din martie 2020 și 5 a detectat coloranți artificiali interziși în produsele pentru copii sub 3 ani. Tartrazina e 102 și carmoisina e 120 și 2 au fost găsite în varianta căpșuni, ambele asociate cu hiperactivitate la copii. Compania a declarat că respectă limitele legale, dar cercetările europene recomandă evitarea completă a acestor substanțe pentru minori. Alpin folosește aromă identică cu naturalul, nu aromă naturală. Diferența este crucială. Prima este sintetizată chimic în laborator, a doua provine din fructe reale. Guști căpșuni, dar limba ta întâlnește doar molecule create industrial. Prețul de 15 lei pentru 900 de mililitri sugerează calitate superioară, dar compoziția dezvăluie economii pe ingrediente. Fructele adevărate apar cu 2% în rețetă, restul este sirop de zahăr și concentrate. Numărul 3. Carrefour Tex. Lanțul francez vinde înghețată sub marca proprie la prețuri competitive. Carrefour Tex Vanilii costă 9 lei pe litru, pare o afacere, dar calitatea reflectă prețul. Testele ANSVSA au identificat lipsa de omogenitate în lot. Unele cutii conțineau cristale de gheață vizibile, semn că produsul a fost recongelat după dezghețare parțială. Lanțul de frig a fost întrerupt undeva între fabrică și raft. Când înghețata se topește și se recongelează, textura devine grăunțoasă, bacteriile pot prolifera, iar siguranța alimentară este compromisă. Carrefour nu produce propria înghețată, contractează furnizori terți cu marje strânse. Acest lucru înseamnă ingrediente de categoria a doua, procese accelerate, control de calitate relaxat. Eticheta spune produs lactat congelat, nu înghețată. Această diferențiere legală permite utilizarea de înlocuitori ieftini, fără obligația de a folosi smântână autentică. La 9 lei economisești azi, dar plătești cu sănătate mâine. Numărul 4. Înghețată Bucegi. Numele evocă munții și puritatea, dar producția are loc într-o fabrică industrială de lângă București. Bucegi apare frecvent în supermarketurile Kaufland și Mega Image. În testele comparative din 2024, Bucegi Ciocolată a prezentat cele mai ridicate niveluri de grăsimi saturate din eșantion, 8 grame la 100 de grame. Organizația Mondială a Sănătății recomandă maximum 20 de grame pe zi pentru un adult. O singură porție de bucegi înseamnă 40% din limita zilnică. Problema nu este doar cantitatea, ci și tipul. Grăsimile provin din unt de cacao de calitate inferioară și ulei de cocos rafinat, nu din ciocolată premium. Gustul este plat, lipsit de profunzime, artificial de dulce. Bucegi adaugă sirop de glucoză-fructoză, îndulcitor mai ieftin decât zahărul obișnuit, asociat cu rezistență la insulină și obezitate. La 11 lei per 800 de mililitri, Bucegi nu justifică prețul prin calitate. Numărul 5. Penny. Discountul german vinde înghețată sub marca proprie la prețuri foarte joase. Penny înghețată vanilie costă 7 lei pe litru, cel mai ieftin de pe piață. Acest preț vine cu compromisuri severe.
Compoziția arată apă, zahăr, grăsime vegetală, lapte praf reconstituit și stabilizatori. Ordinea ingredientelor pe etichetă reflectă cantitatea. Apa este primul, ceea ce înseamnă că înghețata este predominant apă înghețată cu aditivi. Laptele praf reconstituit înlocuiește laptele proaspăt. Diferența de cost este semnificativă, dar și de nutriție. Laptele praf pierde vitamine în procesare și necesită emulgatori pentru a se integra. Penny folosește caragenan, E407 ca stabilizator, substanță derivată din alge asociată cu inflamație intestinală în studii pe animale. Deși aprobată legal, cercetătorii recomandă precauție. Pentru 7 lei primești calorii goale fără valoare nutrițională reală. Copiii tăi merită mai mult decât grăsime vegetală înghețată. Numărul 6, La Crema. Brandul italian vândut în Kaufland și Auchan sugerează autenticitate mediteraneană. Realitatea este diferită. La Crema pentru piața românească este produsă în Polonia de un contractor anonim. Eticheta spune fabricat în UE, iar originea vagă ascunde aprovizionare cu costuri minime. În testele senzoriale din septembrie 2024, La Crema a primit cel mai scăzut punctaj pentru gust, 4 din 10. Paneliștii au descris textura ca cerată și gustul ca artificial. Problema principală este utilizarea grăsimilor hidrogenate complet, varianta modernă a grăsimilor trans. Deși tehnic legale, acestea rămân problematice pentru sănătatea cardiovasculară. La Crema adaugă și sirop de maltoză, îndulcitor cu index glicemic ridicat care provoacă creșteri rapide ale glicemiei. Pentru diabetici sau persoane cu rezistență la insulină, este periculos. Prețul de 13 lei pentru 500 de mililitri este exagerat pentru calitatea oferită. Plătești pentru ambalaj italian și marketing, nu pentru ingrediente superioare. Numărul 7, Cămara Băniei. Marca locală din sud-vestul României apare în lanțurile regionale. Cămara Băniei se promovează ca rețetă tradițională, dar producția este complet industrială. Testele de laborator au detectat prezența monodigliceridelor și digliceridelor de acizi grași. E471, emulgatori derivați din surse necunoscute. Problema este că E470 și unul poate proveni din grăsimi animale sau vegetale, iar eticheta nu specifică. Pentru consumatorii vegetariani sau musulmani care evită produsele porcine, aceasta este o problemă etică serioasă. Cămara Băniei conține și polisorbat 80, E433, un emulgator controversat legat de modificări ale microbiotei intestinale în cercetările recente. Deși cantitățile sunt sub limitele legale, acumularea din multiple produse procesate devine problematică. La 10 lei per 750 de mililitri, Cămara Băniei oferă ingrediente opace și transparență zero. Tradițional ar însemna smântână, ouă și zahăr. Această înghețată conține 15 aditivi. Numărul 8, Mega Image Gusturi. Lanțul local produce înghețată sub marca Gusturi, cu imagini de fructe proaspete pe ambalaj. Testele arată altceva. Gusturi zmeură conține doar 1,5% zmeură, restul fiind pulpă de măr concentrată și aromă. Mărul este mai ieftin decât zmeura, deci producătorii îl folosesc ca umplutură. Tu crezi că mănânci zmeură, dar limba ta simte mere aromate chimic. Conținutul de zahăr este 26 de grame la 100 de grame, printre cele mai ridicate testate. O singură minge de înghețată conține echivalentul a 6 lingurițe de zahăr. Pentru copii, acest aport concentrat de zahăr provoacă hiperglicemie urmată de prăbușire energetică. Mega Image folosește și sirop de glucoză, care extinde durata de valabilitate, dar compromite calitatea nutrițională. La 8 lei per 600 de mililitri, gustul este ieftin, dar costul real apare în sănătate. Zahărul în exces contribuie la obezitate infantilă, carii dentare și rezistență la insulină. Problema nu se oprește la zahăr. Gusturi folosește și coloranți azodici, care necesită avertisment pe etichetă în Uniunea Europeană, poate afecta activitatea și atenția copiilor. Acest avertisment apare cu litere mici pe spate, unde nimeni nu-l citește. Mega Image știe că părinții caută fructe, de aceea pune imagini mari pe față și ingrediente reale ascunse în procente minuscule. În testele comparative din noiembrie 2024, Gusturi a avut și cele mai ridicate niveluri de sirop de fructoză din categoria fructe de pădure. Ficatul copiilor tăi procesează acest fructoză exact ca alcoolul, producând acumulare de grăsime hepatică chiar și la vârste fragede. Studiile din ultimii 5 ani leagă consumul crescut de fructoză cu ficatul gras non-alcoolic la copii, o epidemie în creștere în România. Numărul 9, Auchan înghețată clasică. Hypermarketul francez vinde înghețată la prețuri agresive. Auchan Classic Vanilie costă 6 lei și 50 de bani pe litru, printre cele mai ieftine. Analiza compoziției explică prețul.
Ingredientul principal după apă este siropul de glucoză-fructoză, urmat de grăsime vegetală. Laptele apare abia pe poziția a patra. Aceasta nu este înghețată, este desert congelat cu urmă de lapte. Aucan folosește stabilizatori multipli, gumă de guar, E412, gumă de xantan, E415 și carboximetilceluloză, E460 și 6. Aceste substanțe creează textura fără a folosi ingrediente lactate autentice. Cercetările recente sugerează că carboximetilceluloza poate afecta bariera intestinală, permițând trecerea toxinelor în sânge. Cantitățile sunt mici, dar consumul regulat ridică întrebări serioase. Aușan nu specifică originea grăsimii vegetale, poate fi palmier, cocos sau soia. Lipsa de transparență este inacceptabilă. Pentru 6 lei și 50 de bani economisești bani, dar oferi corpului tău chimie alimentară, nu nutriție. În testele comparative din aprilie 2024, Aușan a avut și cele mai ridicate niveluri de aer incorporat, 55% din volum. Plătește aproape jumătate din cutie pentru aer pompat în produs. Industria numește asta overrun, tu ar trebui să o numești fraudă legalizată. Mai există o problemă ascunsă. Aușan schimbă furnizori de la o lună la alta pentru a obține prețul cel mai mic. Un lot poate veni de la o fabrică din Polonia, următorul de la o fabrică din România, al treilea de la una din Slovacia. Calitatea variază enorm, dar eticheta rămâne aceeași. Tu crezi că cumperi același produs, dar de fapt cumperi loterie de calitate. Numărul 10, Lidl Gelatelli Bază. Lidl domină piața discounturilor în România. Gelatelli este marca lor de înghețată cu varietate uriașă, dar linia de bază Gelatelli este problematică. Testele din ianuarie 2025 au arătat că Gelatelli Vanilie Classic conține doar 2% grăsime din lapte. Restul sunt grăsimi vegetale nespecificate. Eticheta nu declară dacă este palmier hidrogenat sau ulei de cocos rafinat. Această vagitate ascunde aprovizionare cu cost minim. Gelatelli adaugă aromă de vanilie, nu vanilie adevărată. Extractul de vanilie costă de 10 ori mai mult decât aroma sintetică. Tu plătești pentru iluzie, nu pentru boabele Madagascar. Conținutul proteic este doar 2 grame la 100 de grame, semnificativ sub înghețata autentică, care oferă 3,5 până la 4 grame. Proteinele din lapte sunt înlocuite cu stabilizatori și aer. Da, ai citit corect, înghețata industrială ieftină conține până la 50% aer injectat pentru volum. Plătești pentru aer în cutie. La 5 lei și 99 de bani per 900 de mililitri, Gelatelli pare tentant, dar valoarea nutrițională este aproape inexistentă. Testele au mai relevat ceva îngrijorător. Gelatelli folosește lecitină de soia. E322, un emulgator obținut din soia modificată genetic în 90% din cazuri. Eticheta nu specifică dacă este GMO sau non-GMO. Pentru consumatorii care evită organismele modificate genetic, aceasta este o problemă serioasă. Lidl ar putea declara sursa, dar alege să nu o facă. Opacitatea este strategie, nu coincidență. Lidl produce Gelatelli în 4 fabrici diferite din Europa de Est, toate cu același scop, cost minim acceptabil. Standardele de igienă variază de la o fabrică la alta. Un raport intern scurs în presă, în 2023, a relevat că una dintre fabricile contractate a avut probleme repetate cu contaminări bacteriene minore, sub pragul de retragere, dar suficient de îngrijorătoare pentru auditurile interne. Dar așteptați, pentru că situația devine și mai complicată. Există și problema temperaturilor de depozitare pe tot lanțul de distribuție. Investigațiile independente efectuate în supermarketurile din București, Cluj, Timișoara, Iași și Constanța au dezvăluit că congelatoarele pentru înghețată funcționează adesea la temperaturi fluctuante. Temperatura ideală pentru înghețată este minus 18 grade Celsius constant, dar măsurătorile cu termometre digitale au arătat variații între minus 12 și minus 20, cu fluctuații de până la 6 grade într-o singură zi. Aceste variații provoacă topiri parțiale și recongelări repetate. Cristalele de gheață se formează, textura se degradează, iar bacteriile pot supraviețui în zonele parțial topite. Când cumperi înghețată de pe raft, nu știi de câte ori s-a topit și recongelat în drumul spre tine. Lanțurile de magazine nu comunică aceste incidente publicului. Un congelator stricat se repară discret peste noapte, produsele afectate se vând în continuare a doua zi, nimeni nu informează clienții despre expunerea la temperaturi necorespunzătoare. Tu plătești preț întreg pentru produs potențial degradat. În plus, sistemele de alertă pentru temperatură din majoritatea magazinelor sunt setate să semnaleze doar dacă temperatura depășește minus 10 grade, nu minus 15. Aceasta înseamnă că înghețata ta stă la minus 14 grade timp de ore. Se degradează lent,
dar sistemul consideră că totul este în regulă. Mai există o problemă sistemică în industria înghețatei românești, de care nimeni nu vorbește. Consolidarea furnizorilor și puterea de negociere asimetrică. 3 companii mari produc peste 70% din înghețata vândută în România: Alpin Lux, Amurto și Lanona. Ele produc atât mărcile proprii, cât și produsele pentru lanțurile de magazine, sub 10 de denumiri diferite. Același producător care face Alpin face și marca Kaufland. Același care face La Crema face și marca Mega Image. Diferența dintre ele nu este calitatea intrinsecă a procesului productiv, ci specificațiile contractuale stricte impuse de fiecare retailer în parte. Când magazinul vrea marjă mare de profit, producătorul taie din ingrediente scumpe. Când magazinul acceptă marjă mai mică, producătorul poate folosi rețeta cu ingrediente mai bune. Tu crezi că alegi între mărci diferite cu filosofii diferite, dar în realitate alegi între niveluri de calitate dictate de aceeași fabrică care optimizează costuri. Consolidarea înseamnă și putere de negociere enormă asupra furnizorilor de materii prime. Aceste companii dictează prețurile către fermele de lapte românești. Fermierii români primesc în medie 1,8 lei pe litru de lapte, printre cele mai mici prețuri din întreaga Uniune Europeană. Pentru comparație, Germania plătește 2,5 lei echivalent, Franța 2,3 lei, chiar și Bulgaria plătește 2 lei. Diferența vine exclusiv din puterea de negociere disproporționată a procesatorilor industriali mari. Fermierii români nu pot refuza aceste prețuri de mizerie, altfel rămân cu laptele nevândut care se strică în câteva zile, așa că acceptă prețuri de supraviețuire pură, iar calitatea laptelui reflectă direct prețul plătit. Un fermier care primește 1,8 lei pe litru nu are resurse să investească în furaj premium sau condiții optime pentru animale, face strict minimul necesar pentru a trece inspecțiile sanitare de bază. Laptele ajunge la fabrică, trece testele minime, dar nu este deloc laptele de calitate pe care tu și familia ta merită să consumați. Acum mărcile care merită încredere. Numărul 1, Dorna. Dorna Premium obține 80 și 8 de puncte din 100 în teste. Compoziția arată smântână 35%, lapte, zahăr, gălbenuș, vanilie bourbon, fără grăsimi vegetale, arome sintetice sau stabilizatori îndoielnici. Smântâna provine de la ferme partenere din Moldova, rezultând textură cremoasă autentică. Conținut proteic 4,2 grame la 100 de grame. La 18 lei pentru 500 de mililitri investești în calitate cu trasabilitate completă. Numărul 2, Häagen-Dazs, standardul de aur. Compoziție simplă cu 5 ingrediente: smântână, lapte, zahăr, gălbenuș, aromă naturală, fără stabilizatori sintetici. Conținut ridicat de grăsime din lapte, 16%, dublu față de înghețata standard. La 25 de lei pentru 460 de mililitri e cel mai scump, dar oferă desert adevărat. Häagen-Dazs declară sursa fiecărui ingredient: vanilia din Madagascar, căpșunile din Europa, ciocolata din Belgia. Cum recunoști calitatea? Regula 1. Citește eticheta cu atenție și înțelegere. Primele 3 ingrediente ar trebui să fie smântână, lapte și zahăr, în această ordine. Dacă vezi apă sau grăsime vegetală la început, produsul nu este înghețată autentică, evită-l complet. Ordinea contează enorm, pentru că reflectă cantitatea. Dacă apa este primul ingredient, înseamnă că produsul este predominant apă înghețată cu aditivi, nu cremă de lapte înghețată. Regula 2. Verifică cu atenție procentul de grăsime din lapte declarat pe etichetă. Înghețata autentică de calitate conține minimum 8% grăsime lactată, iar cea premium ajunge la 14 până la 16%. Sub această valoare de 8% este produs lactat congelat sau înlocuitor de înghețată, nu merită prețul. Regula 3. Numără cu atenție aditivii de pe listă. Mai puțin de 5 aditivi este acceptabil și un semn bun, peste 10 aditivi este extrem de suspect și indică procesare industrială intensă. Fiecare E din plus înseamnă un ingredient natural înlocuit cu ceva sintetic mai ieftin. Regula 4. Caută explicit mențiunea vanilii bourbon, extract natural de vanilie sau pulbere de vanilie. Dacă scrie doar aromă de vanilie sau aromă identică cu naturalul, înseamnă sinteză chimică de laborator, nu boabe reale. Diferența de preț între extract natural și aromă sintetică este enormă și se reflectă direct în gust. Regula 5. Evită cu desăvârșire orice produs care conține sirop de glucoză-fructoză sau sirop de porumb cu fructoză ridicată. Acest îndulcitor industrial extrem de ieftin este asociat direct cu probleme metabolice grave, rezistență la insulină, diabet de tip 2 și acumulare de grăsime hepatică chiar și la copii. Regula 6. Verifică întotdeauna originea precisă a grăsimilor utilizate. Dacă eticheta spune vag grăsime vegetală, fără a specifica exact tipul, este un semn extrem de negativ și indică ascundere intenționată.
Producătorii serioși declară palmier, cocos sau menționează unt de cacao. Vagitatea înseamnă că folosesc ce este mai ieftin în acea lună. Regula 7. Alege întotdeauna producători cu transparență completă și trasabilitate. Companiile care ascund informații despre surse, furnizori sau procese au întotdeauna ceva negativ de ascuns. Caută mărci care declarat deschis de unde vine laptele, unde este produs, ce fermieri furnizează materiile prime. Am acoperit 10 mărci de evitat absolut și 2 care merită cu adevărat încrederea și banii tăi. Dorna și Häagen-Dazs rămân alegerile corecte dacă vrei înghețată autentică, nu imitație industrială. Data viitoare când stai în fața congelatorului din supermarket, oprește-te câteva secunde în plus, ia cutia în mână, citește cu atenție eticheta de pe spate, nu te lăsa sedus de imaginile frumoase de pe față, verifică compoziția reală ingredient cu ingredient, numără aditivii, identifică grăsimile, caută laptele adevărat. Nu lăsa marketingul colorat și prețurile aparent tentante să decidă pentru tine și familia ta. Alege conștient înghețata care mai amintește de vacă și de smântână, nu de fabrică și laborator chimic. Sănătatea copiilor tăi merită aceste câteva secunde în plus de atenție. Tu ce înghețată cumperi de obicei pentru familia ta? Ai încercat vreodată Dorna sau Häagen-Dazs și ai simțit diferența clară de calitate? Scrie în comentarii experiența ta și ajută și alți părinți să facă alegeri mai bune. Și dacă această investigație detaliată ți-a deschis ochii și te-a făcut să înțelegi ce se ascunde cu adevărat în cutiile colorate, abonează-te imediat la canal pentru multe alte investigații aprofundate și rapoarte exclusive pe care supermarketurile și producătorii nu vor deloc să le vezi și să le afli.